Salutare fraților, bine v-am găsit la un nou episod de Roblox Opelia. Cu Dadu, Utopia. Nabu. Vă învățăm cum să vă jucați pizdos în K225, bre. Inspect, bro. Crouch Inspection. Inspect. Pe ce era fuga aia? Tot că era crouch? Fuga pe ce? Pe shift. Shift și inspect pe slash. I'm rather busy Da. these last time with some Dacă poți pe să le scriu pe chat. several cases of disappearance. Da. Control C, fii atent pe chat. Al mă lasă mai mult de atât. Here a few hours. That's all. You can go. E capul. Bă, tu ești de bun, bă. Mamă, Ia asta. ce giganți suntem. Bă, da. De ce toate jocurile au mașinile astea așa pixelate? Explică, negrule. Nu putem să dăm inspecții. Bă, casa nu e chiar așa inspectată. Bă, nu e chiar așa pixelată. Dar ce te așteptai? Suntem pe Roblox. Hai mă, ți-e frică. Da. Hai să vină muma pădurii. Aici vedeți cum specimenul ăsta fuge. Sigan. Aici învățați să vă jucați pizdos în 2K25. Aici învățați să înjurați. Hello, can you Da. hear me? Bă, stai, ce-ai Going to făcut, mă? explain the situation. Haide, I know you bă, are a very bagă-te. competent Dă-i, investigator, ho. but stay on your Brr. guard. Bă, eu iau pe aici, pare mai frumos. Am găsit o colibă veche, intrăm sau nu intrăm? Tu nu. Hai că vin și eu, intru și eu cu tine, ce dracu. Doar nu te las la greu. Am găsit o colibă veche, ia. Aici sus, Vezi cred că că o e să fie urcă aici casa sus. noastră. Ia. Bă, vezi că eu urc sus. Bă, vezi că și eu urc. Ce tare, frate. Îți dau cu lanterna în fund. Vezi că pot să urc și mai sus. Ce tare. Wow. Aici sigur nu se întâmplă nimic decât se vinde cocaină și delta-9 tetrahidrocannabinol, ia că am găsit ceva. Wow. Diamant! Da. Hai că da. Vii la somn? Am ajuns jos. Hai să mai inspectăm colibele astea. Am găsit un nigger. Păreri? Bă, eu sunt ăla, de ce? Un televizor aprins. Wow. Casă fără curent cu televizor aprins. Unde ești, mă? Jos? Unde? Uite casa Ia. asta. Ia aici ce e? O casă goală. Nu, da, fără curent, da. Vezi că am găsit alt ăsta, galben. Bă, ia tu pe ăla albastru, că eu l-am luat pe ăsta galben. Ești prost! Las că le-au eu pe ăsta galben, urcă-te tu sus, că mi-e melene. Fii el trec. Dar mă aștept să nu mai explorezi fără mine. Nu. Of course. Bă, ne instalăm Phasmophobia și facem episod de Phasmophobia când e? Nu. De ce? Am avut cum cumpărat, dar am pierdut contul când am reinstalat Windows-ul. Păi și jucăm Phasmophobia, facem cont. Hai că iau eu de-asta albastru. Bun. Și luăm de-astea, culori de-astea, ok? Și ce facem cu ele? Nu știu, hai vină cu asta, aflăm. Spate. Eu deja știu că fusei pe aici și explorai. Haide, Ce ți-am zis fără mine? Unde, mă? în spate, prostule, așa, în față. Chirial, naibii. Dar ție nu ți-e frică, a? Ba da, Poate te arunc în apă. Da, îți tremură cu aia. uite și de ăsta roșu. Am pus eu albastru acolo. Tu l-ai pus pe la galben? Ce pa roșu? Bun. Tu ai pus două, mai pun eu unul. Vezi că s-a schibrite ceva, dar nu Țigări. radio. Țigări. Țigări. Sau cerceinele vereghete. Oare mor dacă cad în apă? Hai că am găsit eu altă de-asta colorată. Să vedem cine ajunge primul să o pun acum.
Îți dai seama că eu. Îți dai seama că eu am pus-o. Gata. Eu am pus-o înăuntru. Eu am pus-o. Ia, acum ni s-a deschis ușița asta. Na. Am văzut ceva înăuntru. Păi, era ceva înăuntru, pot să mă jur. Am luat eu ranga. Și eu. Era doar Deci, o prost, rangă, deci- s-au făcut două. Da. Eu am văzut ceva înăuntru la început, ești prost? Ia vină încoa. Vină încoa. Că sigur mai e pe aici. Cine mai e? Ia vezi. Cred că face mai și ceva cu ranga aia. Dă-i cu ranga, dă-i. Îți dau cu rangă în cap. Dă-i cu Da, nu știu. Bă, lol, tu ești să mă sperie, crezi că e un câine poros. A, uite, ranga, cred că ne trebuie aici să deblocăm drumul. Și eu cred. Lol. Wow. Cu o singură rangă am dărmat toate alea, ce tare. Hai să o luăm pe aici. Bă, unul stânga, unul dreapta. Da, și Ne aici. despărțim ca în Scooby-Doo. Sigur e o idee foarte bună. Exact. Noroc. La mine e Cum, drumul bă? blocat și n-am cum să trec. Vino atunci pe la mine, că la mine e ceva de mers. Așteaptă-mi-l și mie. Fugi! Fugi! Cât te țin plămânii, fugi! Să știi că chiar s-au zis ceva acolo. Ah! Ce mă cuci nebunule? Nu știu, hai încoa să explorăm, că nu știu, am găsit ceva, o colibă, ceva. Și nu prea-mi place. Nu prea vreau să mă duc singur, să nu stai pe loc în spatele meu. Vii și tu după mine, da? Of course că nu. Dar nu. Hai și tu, uite, am găsit aici o mină ceva abandonată. Bă, mergi încet. Ok. Ceva animație aici. Ah! Ui! Mamă, m-a speriat. Da. Oh, a new guest. Oh, Ma, unexpected. ce căcat de joc. Bă, ești prost. Bă, tu vezi unde ne-a dat. Ce drept este? Horror Hospital. Haideți să mergem, să aflăm ce trebuie să facem. Da, welcome stranger. You will become different. Pizza mă, da. Ah, dar cum m-a sunat și mă mai sună încă un prieten, bă, și fix atunci a ieșit și mulțumesc mâna. frumos, M-a și speriat. Mulțumesc frumos, domnule. Bă, m-a și speriat, lasă-mă în pace. Că fix acum mă suna și un băiat. Stai un pic să ies că nu pot să-i răspund. Fugi, mă, fugi! De ce, mă? Pe unde să fug? Unde vezi cu ochii? Păi tu unde ești? Unde văd cu ochii? Ești prost? Mamă, ce dracu labirintul lui Cheops mai e și asta? Ia uite-te aici. Nu, mă dracu. Trebuie să aflăm un cod. Hai cu mine să aflăm un cod. Hai ca. Cred că l-am aflat deja. Care? 632. 632, ia, hai vezi. Băi, da, mă. 236, prostule. 632 antinaptule. A, pot să cad jos. Mă spawnă de unde plecărăm. Adică, Din căcatul ăla de cărci mă obosit, da. Bravo, inteligentul puli. Ăsta e du-te, fake code. dracu.
632 scrie, idiotule. Păi da, dar dacă nu a mers, am încercat și celelalte variante posibile. Uite că mai e un cod. 415. 415. 415. Am mai găsit un cod. Cât? Nu știu, mai întâi scrie el pe la 415. Și zi-mi dacă e corect. Corect, da. O pulă. 397. Trei, 9, 7. Corect. Wow, care erau șansele? Așa acum ce se întâmplă? Se învârt astea? Nu. Ah, nu, uite, ni s-a se deschis ușa asta. S-a deschis poarta către pula mea. Na. What if you replace? Cine ai barieră pe invizibilă mai și asta? Na, asta se joacă cu noi, frate. Go to the... Salut! Salut! Hai. Cine ai, bă, ce-am făcut? Go to exit. Ce-am făcut? Stai, așteaptă. Hai. Păi și de ce am căzut atunci acolo? Tu ești mai prost. Dă-i cu lanterna în ochi. Nu, pula mea. Bă, ce? What? Sau cred că trebuie să avem lanternele închise în abel. Ba nu! Uite, chiar am căzut. Cine bine, nu trebuie să ne mișcăm atunci. Când vine ea. Nu te mișca. Muie. Parcă am avut că murim. Ți-am zis, nu trebuie să te miști. Da, dați așa cu lanterna, nu. Mi-a dat așa cu pula în cap. Păi da, nu te mișca. Stop. Hei! Vezi că nu ne vede. Zdreanța. Dacă la cât de proaste îmi dau și seama că nu mă vede. Stop! Oh, fă că nu mă mai prind. Start-up de la mașină. Stop. Dar ce naibii face aia de acolo aici, dacă mă mișc? Ia mișcă-te. Las. Așteaptă-mă și pe mine. Stop. Păi așteaptă-mă. Da, acum. Bă, da, asta e chiar, nu vede că îi bag lanterna în ochi. Nu știu, habar n-am, eu știu. E proastă, nu chiar. Așteaptă-mă, mă, și pe mine. Da, stop, să zici lui măta, băi, dumne. Bă, direct backrooms este, mâncați așa gura ta. Pe bune? Ia, că a venit și aici. Ei, na. Cred că asta e Are Iran. papion. Te rog eu frumos că are papion. Bă! Ce n-ai? Bă! Păi ce n-ai fac, mă? Stai pic că nu înțeleg. Tu unde ești, mă? În față mă duc să zic. Păi și înțeleg că am murit ca prostul? Tu înțeleg, frate. Iar te prinsă? Da! Nu știu că am plecat. Ești un prost degenerat. Iar te prinsă, mă, ca mei. Da, mă, da! Chiar vă prinsă.
Credeai că glumesc așa? Da. Wow, ce deștept. Chiar mă prinsă. Aud că zbiară ca handicapata. N-am nevoie. Nu dau pulă gratis. Nu vreau să te pulărez, domnișoară. Am găsit o ușă neagră. Te-a băgat și pe tine în cațin cu mine? Habar n-am, nu știu. Eu văd ceva negru acum. Da. Am o văd pe asta. Mei. You look scared. Aia, na. Da, nu mai pot. Fac de frică. Fac pe mine de frica ta. Îmi tremură oițele. M-am pișat de Da. frică. Ne-a băgat M-am trezit pușcărie. într-un... Da, zici naibii că sunt în grenii. Ce naiba. Nu mai pot de frică, ce tremur tot. Eu te că n-am fost singur aici. Ia uite. Țigările. There was this woman. Ah, da. I remember her face now. It was horrifying. Her smile, too Scăpăm wide, așa de Singurul repede. neb- eyes, black, empty. She grabbed me. I couldn't move. I couldn't breathe. Sigur o ascultăm pe aia. Da, da. Bă, frate, eu zic să ne întoarcem, să fim băieți cu miscă. Poate primim desert diseară. Desertul fiind pida. Ia o zonă dreaptă. Desertul fiind noi. Bun, și acum ce facem? Ceva buton. Obiectiv. Să apăsăm toate butoanele. Hai încoa, frate. Fugi! Ca mi-ai pula. Mamă, câte sunt. Doamna asta Unde-i de aici dispărut? oare... Unde ai dispărut? Ah. Bă, fugi! Bun. Tu zărasa ta, XG. Băgați-o și muie. A, nu cred că vrea să le fie prietenă. Apasă-l tu pe ăsta. L-am apăsat! Păza că vine după tine. Văd! Tu încotro te-ai dus. Încotro am văzut cu ochii. Bă, stai că vine după mine. Focheres! Halo, bact, halo. Aoleu, pun țiganii să te mâce, băgă mai și pula familia ta. Asta nu cred că poate să se pună în genunchi să treacă pe aici, nu? Nu, nu poate. Ce păcat că dacă o Tu prindeam... unde- Te Tu văzut? unde ești, mă? Să trecu și pe lângă mine. Păi și vine după mine. Nu. Vezi că mai în față, cum te duci pe acolo, e un buton. Să-l apeși. Da, mai bine nu. Bă! Vine după Vezi mine în că- spatele meu. Și acum după mine. Bă, și eu ce să fac? Că nu găsesc nimic pe unde să mă ascult pe aici. Păza. Căcat, fugi. Ambele pula. Ah, e safe zone. Muie, bă. E safe zone, bă, îi pleacă de aici. A, da? Da. Nu vezi că nu ne bătu. Deci măcar știi ceva, avem safe zone. Da, du-te tu în față. Las. N-am nevoie, sincer. Unde ești? În țările calde. Vezi că am apăsat eu un buton. Eu sunt în Vezi vest. că mai, vezi că mai sunt două butoane. My name is Spargo, and you tell me. În vent, dar aia unde e? O aud în dreapta mea. E în spatele meu, ambele pula. Pe unde ești? Fug de-o proastă și găsi un buton. Ce tare, eu nu mai găsesc niciun buton. Tu vino spre safe zone.
Eu mai știu unde e ăla. Get ready for a surprise. Lasă, n-am nevoie de surpriza matele. Bă, tu pe unde ești, mă, omule? Undeva departe de pericol. Vine după tine, muie ăla. Eu sunt în spatele lui. Mai bine nu mă duc pe acolo. Mai e un buton. Și nu știu unde e. Eu sunt la safe zone. Că m-am mai învârtit cât timp te-a alergat pe tine. Dar tu ce Vreau faci? O acest- ademenești? A, uite-o. A trecut pe la safe zone. Ne, de ce tremură totul cu mine? Păi dacă vine după tine. Buie, băi, stai acolo. Get ready for a surprise. Nu, mamă! Mamă, la mustaiță. A, Ești pregătit Bun, să ne bun, întoarcem cu bun. spate? Căcat. Cred că suntem altundeva acum. Mamă. Sincer, așa Mergi că tu mai încet pe aici. Mergi tu mai încet pe aici. E aici, cameră goală. nothing here. Vezi că vine, păzea că vine muia pe undeva, zic eu, pun pariu. Altă cameră în care se țineau Maia și... Turn off the power, ia hai. Na. Camera aia era camera în care se țineau evreii. Și eventual și Rasputin. Hai încoa. Uite aici, vezi că e ceva roșu aici. Hai să-l luăm. Că sigur, Uite ce vezi că acolo. ceva luminează. Că mai luminează ceva aici. A, era... Sper că nu o să o lumineze altcineva pe aici. Și știi când mă refer la cineva. Bă, vezi că aici e ceva roșu. Hai încoa să vedem. Vezi că au ceva în Ah. spate și nu prea îmi place. Eu zic să nu mai mergem pe acolo. Unde? Pe aici? Da, pe aici. Vezi că se aprinde ceva aici. Zici că fute cineva aici. Bă, tremură asta cu noi și când tremură ceva nu e bine, știi, nu? Dar cum? Bă, de ce tremură astea? Ești prost? Uite-te Are- în spatele tău, uite-te în spate. Are orgasm. Are orgasm. Tremură de bucurie. Eu face ceva Rasputin, eu știi? Eu știu. Hai, plecăm. Nu știu. Ce să-mi zici? Aha, că pe aici n-avem ce face. Da, cred că se Hai pe buguie acolo, Doamne ajută. Ia Era auzi, scăpat. mai și zbiară. Mă, ăsta trebuie să-l ducem de unde veniră, mâncați așa. Da, dar tu mai știi pe unde venim? Aici așa undeva trebuie să punem. Uite pe aici că am dat cu crouch. Uite aici parcă. A, lol, ne mai trebuie alea verzi, nu, galbene. Albastru și gră. Da. Wow. You are ready, bitch? Vino pe aici. Se aude din ce Nu, în că ce mai aici- tare. Nu că aici asta nu e atunci, mai știi? Da. Deci trebuie să o luăm pe aici. Și aici e Sangele. Ia uite-o. E bă! Ce zici? Ma- Că e băguit? E idee bună? Te gândești la ce mă gândesc și eu? Poziția se ardă. Arată apetisant. Ce zic să te apropii prea mult. Doamne, ferească mă sfântă. Ești apetisantă. Bă, fugi, fugi, că s-a deblocat. Vino cu la mine. Tu nu vezi că aia stă acolo, nu. Sunt- Iii!
Am găsit galbenea. Sunt un om mâncat, tu mă înțelegi? Bă, nu știu ce ești tu, dar eu am găsit galbena. Sincer zic. Încă căștile de pe urechi. Bă, nu știu, a dispărut. Tu unde ești? Pe aici. La spawn. Ești prost că eu nu mai știu pe unde sunt. Și nici măcar o daia n-am găsit. Proasta iar s-a băguit. Da, tipul nostru să o debăguim. Bă, ești prost, asta iar s-a băguit ca proasta. Tot Iar acolo. s-a băguit ca proasta, vină cu azi, o vezi. Nu știu cât de proastă e. Pula, a dispărut, vină cu a. A, uite că am găsit eu asta albastră, haide. Bun. Haide. Perfect. Uite, se băguise mai... Bă, în spate aici. Pe aici trebuie să o luăm. Da, mă, dar unde a dispărut? Că... Nu știu, cât nu prea mă încurc, că nu prea-mi pasă. Bă, într-adevăr. Cred că e unde avem noi treabă. Cel mai important. Să nu. Tu. Oh, Da, vezi? Evrica. Wow. Mamă, Mamă, și ce diferență. Mamă, ce luni, parcă era mai bine fără ele. Sincer. Și acum... Computerele, bă. Mamă, ce Nu greu să degeaba, pornesc asta mâncați așa. Până pornește unul. Hai de capul meu, tată. Două computere am pornit până acum, am mâncat așa. Aer să blocă undeva până la pariu. Nu-i proastă și Era să mă ia prin perete cu ei. Nu, e pe acolo, pe la tine, pe la perete? Da, era să mă ia prin perete, ești prost. Fugi! Întinsă să mă la... Asta aleargă, ești prost, unde ești? Sunt în spatele ei. Și în spatele tău! Căcat! Băguiește-o la loc! Băguiește-o la loc, căcat! Hai să o prindem cu fața la perete. Good boy. Căcat, fugi! Dă-i înainte! Bă, are și ea lanternă. Are și ea lanternă. Ce, bă? Ia vezi, vine? Bă, în spate. I-a dat capacul. I-a dat pachet. I-a dat pachet la prost. Se la spawn acum. Cat. Hai că ți-o aduc înapoi. Că știu că ți-e doar. Bă, dar mi-a dat capac rău sau? Ți-o dat capac la urechi. Nu i-a dat pachetă. Bă, măcar am prins calculatorul ăla. Da, du-te pe acolo, du-te. Nu, du-te pe acolo. Am văzut-o că vine după tine, proasta. Nu vine. Momentan. Al dracu ce a ajuns să aibă și-a lanternă cu ea. Păi poate se sperie și ea din tuneric, mă, ești. La cât o Ești sta conștient de asta? la cât o sta săraca singură. E la pat undeva aia. Știi că dacă am dat aici după colț de aia am belit-o? Am cobit. Vezi că eu mă bag sub asta. Ne dă pachet la amândoi, fii atent. Nu, că a lăsat-o moartă. Dă-te, mi-a dat pachet. Cine vine la noi suge pula.
Dau cu Lasă bani să gratis plece. la curve. Mi-a dat jumpscare! Ți-a Bă, dat. ce pagă, bă, cu... A, bă, dar și pe mine m-a prins. Cum? Așteaptă-mă și pe mine acolo. Mi-a dat pachet. Așteaptă-mă și pe mine. Ne-a Bă, pachetuit dar vine pe... cu mine dacă eram sub masă, mă. Du-o, din fița arhoașca, dracu, zici că e aia de mate. Nasoale momente. Am ajuns naibii să fiu fugărit de una de mate, ești prost. Nu știam că pateu poate să alerge așa de repede. Sărăcea și de Bun. cazul... Hai, peste tot ai trecut pe aici? Hai încoa. Hai să mergem acolo unde te prins înainte. Hai încoa, da, aici, pe aici trebuie să mergem. Bă, deci eu să dacă ne găsește aia după colțul ăla, am belit-o. Păi nici n-aveai unde să fugeai. Uite, aici mi-a dat mie prima dată pachetul. Nici n-am aprins calculatorul ăsta. Ai fost talentele de hacker. De hacking. Când apar eu la bar, zici că-s hacker la cât te sparg. Zici că ești hacker, nu bucătar. La cât te sparg, zici că-s hacker. Mergem în față? Hai. Hai pe aici, prin stânga. Virăm la stânga de urgență. Uite, vezi că mai e un calculator acolo în față. Ia du-te tu prin dreapta și uită-te. Te-ai dus? Am mai găsit și eu unul. A, deci două. Perfect, 8 computere. Mă, asta iarăși rupe patul. Ah! Fugi! Fugi! Fugi, bagă-te sub pat, fugi! Ah, mami! Asta ne înjură, asta ne înjură cumva? Nu știu, da. Cred că a nebunit de tot. Noi cred că trebuie să ieșim de aici. Uite, vezi iconița aia cu out? Cred că trebuie să ajungem la ea. Ia, vezi, e după colț? Apare nu. Cine că aici era? Era. Lasă să nu mai fie. Ia uite, după colț. Fugi! Fugi! Am plecat. Te pup, eu am scăpat. Unde ești? Ah, hai că și mie mi-a dat cu X, cu de-ala cu întuneric. Hai, și unde ne-a băgat? În canalizare. Ești prost? Yay! Wow, un pod de ăsta așa ruginit într-un tunel și mai ruginit. Cred că tot o să se termine cu bine, cred că asta Da. e ieșirea. Da. Wow, Asta e chemarea ta. de a fi de a fi gunoier, de ce dracu? Instalator de canalizări, ce dracu? Da. Da, da, Bu- mobilizez bucătar- de pe acum, frate. Bucătar la șef cacao. Ah, joacă pe asta. Ah, E tunel, mâncați așa. hai de că punem limea și tunelul în gura ta. Bă, tu pe unde ai luat-o, bă? Ia-te după lanternă. A, da, ia-te după lanternă, frate. Că și vedeam eu o lanternă. Bă, dacă dăm buzna... Chapter 1. Oh, am terminat. Plus 150S, ei, ce tare, băgăm și Ei. Capture 2. În următorul episod, mâine. Păi mine avem și 5 together. Lasă-l pe ăla. Facem și de ăla, dar... Oh. Îl facem și pe ăla, dar nu... L facem și Da. ăsta îl facem seara la aceeași oră cât e acum, 12. Îți bag lanterna în ochi. Și eu, Bine, deci, hai să la zicem, revedere, oameni buni, am terminat cu primul capitol. da, m-am terminat cu Dadu, bă, ce? Da, Alea. asta a fost chapter 1, ne vedem la chapter 2. Salut, Pada, acum postez episodul.